Bine ați venit, dragilor din Zodia Gemeni, oriunde v-ați afla în această lume. Suntem din nou împreună la lectura generală pentru a doua lună de vară, luna lui iulie acestui an 2026, așa că, dragilor, toți cei care aveți nu doar soarele, ci și luna, Venus sau poate ascendentul în Zodia Gemeni, această lectură este de asemenea și pentru voi. Ca de fiecare dată, nu uitați, este o lectură, cum bine știți, general, colectiv, așa că vă rog să luați decât ceea ce rezonează cu voi. Și, desigur, poate mulți dintre voi ați văzut în introducerea acestui clip, am adăugat o mică listuță, sper că nu am omis pe nimeni, cu abonații mei fideli, abonații mei de multă vreme, care sunt foarte, foarte activi aici pe canal și am considerat, e așa ca o, cum să spun eu, luați-o ca un mic gest de apreciere de la mine pentru voi, pentru faptul că nu pierdeți niciuna dintre lecturile mele, așa că am simțit nevoia să vă mulțumesc într-o manieră mai specială și am adăugat acea etichetă în introducerea acestei lecturi. Desigur, pentru toată lumea, absolut pentru toți cei care mă susțineți prin like-uri, prin comentarii frumoase, prin gesturi de apreciere, prin gândurile voastre bune care vin din partea voastră, mii și mii de mulțumiri tuturor. Cei care sunteți noi pe acest canal, vă urez bun venit și dacă la finalul acestei lecturi simțiți că ați rezonat sau pur și simplu v-a plăcut maniera în care eu fac aceste lecturi, nu ezitați, dragilor, să vă abonați. Este gratuit și în felul acesta nu veți pierde niciuna dintre lecturile mele. Și acum, da, acum putem să începem să discutăm despre luna iulie. Foarte pe scurt o să vă spun un pic din punct de vedere astrologic cum va fi luna pentru voi. De ce? Pentru că astrologia și tarotul au o legătură între ele. Acum, o frază mică așa, luna iulie, să știți că per general, nu doar pentru zodia voastră, este o lună în care, cel puțin începutul ei, cam până pe la jumătatea ei, ceea ce s-a întâmplat la sfârșitul lui iunie, cumva va mai continua un pic, dar va aduce, ca să zic așa, nevoia ca noi oamenii să analizăm un pic, să ne oprim un pic din tot iureșul ăsta și să privim în urmă, să înțelegem mult mai clar ce avem de învățat din experiențele recente. Pe de altă parte, iulie, pentru voi, ca să nu vă plictisesc foarte tare pentru voi, dragilor din Gemeni, este o lună foarte activă mental, foarte dinamică, în care pot apărea foarte multe informații, idei, schimbări de direcție, o perioadă în care lucrurile, să știți că nu rămân blocate. Dar nici nu se așează definitiv, ca să zic așa. Cred că mai degrabă se ajustează pe parcurs, așa. Voi sunteți puși în situații sau în anumite situații, mai bine zis, în care va trebui să reacționați rapid. Așa că trebuie să învățați să selectați exact ce merită atenția voastră și ce nu. Dacă ar fi să tragem o concluzie așa la general, aș spune că nu tot ce se mișcă repede este și stabil. Așa că trebuie să alegeți cu atenție ce informație, în ce direcție sau ce direcție tu permiți, ce informație sau direcție tu permiți să-ți influențeze drumul, pentru că nu fiecare informație care ajunge la voi merită transformată în decizie finală. Pe de altă parte, dacă vorbim de muncă, voi la nivel profesional se pare că pot veni schimbări de plan, proiecte noi sau, nu știu, modificări de strategii. Ritmul este unul destul de alert, iar comunicarea între voi și, nu știu, parteneri de afaceri, colaboratori, șefi, colegi, comunicarea va fi un lucru important și va avea un rol important.
Așa că fiți atenți la detalii și încercați să evitați deciziile luate în grabă. Pentru că unele lucruri chiar vor necesita, dacă luați decizii în grabă, asta nu înseamnă că se rezolvă. E posibil ca mai târziu să vă reîntoarceți acolo la respectiva decizie și să o reevaluați din nou. Dacă vorbim de bănuți, posibil să aveți parte de fluctuații sau cheltuieli neprevăzute, mai ales tocmai din cauza acestor decizii rapide. Totuși, desigur, puteți avea parte și de oportunități bune tot așa, prin intermediul informației. Informații noi care să vă ajute să câștigați bani în plus, de exemplu. Sau colaborați cu cineva care, cum să spun eu, vă poate ajuta să obțineți sau să rezolvați o situație financiară. Ce este important? Discernământul vostru și să realizați că nu tot ceea ce pare interesant este și profitabil pe termen lung. Pentru că puteți obține o sumă mică acum, dar pe termen lung să nu dea mari rezultate. Dacă vorbim de cuplu, de relație, în relații comunicarea voastră este una intensă, dar poate fi și ușor instabilă. De ce? Pot apărea discuții importante, clarificări, schimbări de perspectivă. E o perioadă în care sinceritatea contează mai mult decât evitarea unor conflicte, iar dialogul poate aduce chiar mai multă limpezire în incinta relației voastre. Deci, decât să zici, dar nu mai vreau să mai mă cert astăzi, cu toate că sunt lucruri care trebuie discutate, bine ar fi să le discutați, să nu le amânați. Pentru cei singuri, voi veți avea parte de multe interacțiuni, multe conversații și multe posibilități să cunoașteți oameni noi. Desigur, nu toate conexiunile sunt stabile sau de durată, așa că selecția devine foarte importantă, pentru că există potențial pentru începuturi interesante, dar care trebuie verificate în timp. Da? Adică oportunități, șanse sunt de relație, dar nu neapărat stabile, sau nu toate pot fi stabile sau de durată. Să fie trecătoare. Bun, acum trecem la cărțile noastre. Și haideți să vedem ce va duce prima săptămână de iulie. O dezamăgire într-o afacere, într-o înțelegere, într-o colaborare. Ceva care nu iese așa, e cu două tăișuri sau poate nu iese chiar cum v-ați planifica voi. A doua săptămână avem buchetul niște complimente din partea unui admirator, admiratoare. Care așa vă urcă un pic orgoliul, vă perie cineva orgoliul. Avem a treia săptămână, nu fi tentat să-ți cobori standardul. În ideea ca ceva poate să se rezolve sau ca voi să fiți acceptați, nu știu, într-un anumit context, bine ar fi să nu vă coborâți standardul, să nu acceptați chiar orice, oricum și de la oricine. Cea de-a patra săptămână, un sfat bun de la o persoană înțeleaptă pe care probabil că ar fi bine să-l și luați în calcul. Mergem mai departe, că era să avem de scos energia generală, vai. M-a tâmpit căldura, deci nu vreți să știți. E cuptor. 42 oficial, dar afară le resimți de 45. Haideți să vedem care este energia voastră de înțelepciune. O energie a înțelepciunii, dragilor. Ce ne spune această energie? Că în această lună lucrurile nu sunt mereu ceea ce par a fi la suprafață. Chiar dacă voi nu vedeți neapărat un progres, să zicem, vis-a-vis de o anumită situație, totuși în fundal să știți că lucrurile se pot mișca. Iar unele perioade care pot părea instabile sau chiar dificile, totuși
în profunzime există ordine, există o direcție și chiar și situațiile complicate, la un moment dat, pot căpăta un sens. Așa că este important în această lună să nu prea judecați oamenii, lucrurile doar după aparențe. În general, procesul ăsta al vieții, viața în general, include și acele etape în care în spatele cortinei, să-i spunem așa metaforic, se coace ceva invizibil, da? Este o lună în care încetul cu încetul veți vedea lucrurile mult mai clar, nu va veni așa totul pe masă, dar ce este cel mai important, se pare că ceea ce pare blocat, poate până în acest moment, sau greu de realizat, în această lună poate căpăta un sens bun și chiar pe termen lung. Nu știu dacă 1, 5, 15 sau 51 vă spune ceva. Acum, da, trecem la tarotul nostru și să vedem ce vine pentru dragii mei din Gemeni. Luna iulie, atât pe plan profesional, sentimental sau financiar. Să vedem. Ce avem? Începem desigur cu planul profesional. Ei, ia să vedem. Interesant. Pe plan profesional, dragilor, avem turnul, roata destinului și un 10 de monede. Cred că este varianta câștigătoare. Știu că mulți dintre voi se sperie, aoleu, turnul, cu cine mă mai cer, cu cine mă mai lovesc, de cine mă mai lovesc la muncă. Turnul în această situație, dragilor, va provoca într-adevăr o schimbare importantă în viața voastră. Dar să știți că această schimbare e către binele vostru. Sau este în favoarea voastră cu acest 10 de monede. De ce? Pentru că voi ori veți atinge un nivel foarte stabil din punct de vedere profesional, foarte sigur, sau veți obține un loc de muncă stabil, veți face o afacere care va funcționa bine, veți ocupa poate o poziție solidă într-o companie de mare, de ce nu, tocmai datorită, mare atenție, n-am spus din cauză, datorită acestui turn, care va provoca o schimbare bruscă. Turnul în această situație, nu știu, poate să ne vorbească de concediere, restructurare, închidere de proiect, descoperi o problemă ascunsă, ești într-o echipă care face foarte multe greșeli, în care sunt foarte multe conflicte și e o lipsă de organizare totală, sau pur și simplu apare o situație stringentă care cere să te decizi brusc, să pleci poate dintr-un loc de muncă care nu-ți mai face bine, pur și simplu. Sau se întâmplă ceva la locul de muncă care să te cam debusoleze sau să se întâmple foarte multe schimbări bruște care să te cam dea un pic peste cap. Ce este important aici? Nu se schimbă neapărat toată structura. E posibil să se schimbe decât structura de sus, să se schimbe șefii, îi mari, ăia de sus, să vină alții care duce la această schimbare, iar pentru voi, eu sper din suflet pentru toți dintre voi să fie așa, voi o să vă aducă ceva mult mai stabil. Roata destinului, așa cum am mai spus, este cea care aduce această nuanță benefică. De ce? Pentru că voi veți profita de această schimbare care apare la muncă, de această restructurare, de această oportunitate total neașteptată. Poate să fie, nu știu, o colaborare nouă, poate să fie chiar și ceva diferit față de ce făceați voi până acum. Cert este că atâta timp cât sunteți flexibili, această schimbare
e o ofertă mult mai bună și vouă va aduce o mai bună stabilitate profesională. Haideți să vedem pe partea bănuților. Pe partea bănuților un 2 de bâte, un as de monede și un 4 de monede. Și pe partea bănuților să știți că lucrurile nu sunt rele, chiar deloc aș spune. Cu acest 2 de bâte zice că e posibil să aveți un venit din exterior sau cu asul ăsta de monede mai degrabă aș zice că este ceva care vă intră în casă și care vă menține în zona aia de confort stabil. De confort stabil din punct de vedere financiar, mai ales cu 4 de monede aici. Orică vi se face o ofertă mai bună și câștigați mai mulți bănuți, orică e un confort. Din câte văd eu aici, cel puțin pe partea banilor, apare totuși un confort. Tocmai de aceea am văzut că și din punct de vedere astrologic, la voi chiar pe lângă că logic vi se spune, domne, fiți precaut, da? Când e vorba chiar și de bani. Dar mie și din punct de vedere astrologic vi se spune că pot apărea oportunități chiar foarte bune, care pe voi să vă ajute să aveți o stabilitate financiară mult mai solidă. Și asta îmi arată și cărțile. Eu aș spune că sunt niște bani care vin din exterior. Niște bani care vin din exterior sau dintr-o colaborare. Sau pur și simplu găsiți voi o soluție neașteptată la o anumită situație financiară care să vă ajute să aveți o stabilitate cu acest 4 de monede. Oricum, veți spune prioritate se pare pe economii, pe siguranță, pe protecția resurselor voastre și chiar și dacă vreți să investiți, nu știu, în vreun obiect, în ceva, veți fi destul de prudenți. Veți fi destul de prudenți. Haideți să mergem mai departe și să vedem pe partea relației. Avem soarele, 4 de bâte. Voi vă însurați, vă măritați în această lună. Cel puțin unii dintre voi cu siguranță. Avem aici bucurie pentru o stabilitate în relație, nuntă, cununie și, desigur, magicianul. Dragilor, magicianul în mare parte vă reprezintă pe voi, ne vorbește de comunicare și în relație se pare că voi veți fi foarte creativi în această lună. Veți avea parte de surprize plăcute, de evenimente plăcute, de bucurie, de optimism. Nu știu dacă Zodia Leu vă spune ceva, cert este că în relație lucrurile se pare că vor merge în direcția care trebuie, cel puțin la modul general. Vom vedea ce apare pe parcurs la lecturile săptămânale. Dar din ce văd eu aici, sunt lucruri care le veți face împreună, există comunicare, există schimbări pozitive în cuplul vostru. Asta dacă nu vorbim, cum am mai spus, hai la nuntă că e bine. Da, dacă nu vorbim de cununii sau de nunți, atunci, per general, putem vorbi de energie pozitivă, energie solară, o relație care are așa, e foarte plină de energie pozitivă, de încredere. Și chiar veți face în această lună, nu știu ce v-ați propus voi, să faceți ceva împreună și chiar unul dintre voi e posibil să aibă o realizare de care vă veți bucura, desigur, tot împreună. O realizare importantă. Cei care sunteți singurei, voi, dragilor, v-ați simțit în ultima perioadă destul de singuratici, așa, destul de pustiți, destul de necăjiți. Nu știu dacă Zodia Taur vă spune ceva, dar în această lună ori veți lua
calea, să spunem așa, spiritualității, v-ați propus să mergeți poate în locuri de cult, în lăcașe de cult, mănăstiri, biserici sau nu știu, orice lăcaș spiritual, și chiar puteți avea o discuție importantă cu un membru al acestui lăcaș care vă va ridica la fileu, să spunem așa, vă va pune în situația în care să vă puneți niște întrebări, să faceți niște alegeri, mai ales că avem îndrăgostiți aici, care vă și reprezintă ca și arcan major, reprezintă zodia voastră. Deci aici avem zodia Taur și aici Gemeni. Ce îmi spune asta? Îmi spune că voi veți explora, ca să spun așa, vă veți da seama de fapt ce relații se potrivesc pentru voi, care au aceleași valori, aceleași interese personale. Posibil să întâlniți poate pe cineva care are aceleași principii ca ale voastre și vă veți face timp poate pentru a înțelege ce vrea această persoană cu adevărat de la o relație. Poate că dacă nu vorbim de un personaj foarte înțelept care să-ți dea niște sfaturi bune și ca tu să-ți pui aceste întrebări, atunci putem vorbi într-o altă variantă de cineva care caută o relație totuși stabilă, care la rândul său caută, cum am mai spus, aceleași valori comune. Caută un partener cu aceleași principii, cu aceleași credințe. Pe de altă parte, va fi o lună în care cred că cel mai important lucru, ori voi vă veți lămuri de ce o anumită persoană v-a dezamăgit atât de tare, ori vă veți da seama de fapt că există o altă energie care într-un fel sau altul parcă aveți multe lucruri în comun. Din două una. Dar, cum am mai spus, cred că cel mai important este că voi vă veți răspunde singurei la ceea ce vă frământă din punct de vedere sentimental. Haideți să vedem și care este mesajul Universului pentru voi, dragilor din Gemeni. Spune așa: ești în siguranță, ești protejat, protejată, ce a fost mai rău va rămâne în urma ta, ești pregătit să mergi înaintea tuturor provocărilor care deja au fost setate pentru tine. Lecțiile au fost învățate, ești în siguranță acum să ai încredere în propriul tău drum. Eu, sincer să fiu, văd acest mesaj mai mult ca niște răspunsuri, probabil la unele din multele întrebări pe care voi vi le-ați spus sau vi le puneți încă. Așa că eu sper din suflet ca aceste mesaje în general pe care le-am văzut aici să vă ajute și desigur până la următoarea noastră revedere, când vom vedea la lecturile săptămânale cum se vor desfășura energiile, eu vă mulțumesc că mi-ați fost alături și desigur nu uitați, suflete frumoase, să gândiți înalt, să zburați înalt și să lăsați ca pacea, credința, lumina și iubirea să vă însoțească la fiecare pas.